Bună seara și bine te-am găsit la Alături de tine. Oare ai auzit de ziua ruperii rezoluțiilor de anul nou, Ditch New Year's Resolutions Day? Acele rezoluții făcute de anul nou, care s-au dovedit a fi nerealiste sau mai mult o corvoadă decât un angajament real, ziua de 17 ianuarie este oportunitatea de a renunța la aceste rezoluții și de a te apropia de tine într-un mod mult mai autentic. Mai mult decât atât, vom învăța cum să ne setăm obiective realiste, dar și realizabile, alături de Andreea Coach. Eu sunt Alina Ilioi și te invit să rămâi alături de noi pentru a pune întrebările pe care le dorești, ca mai apoi specialistul să-ți răspundă. Pentru că la Alături de tine, tu pui întrebările. Și iată că suntem la jumătatea lunii ianuarie și sunt curioasă câte dintre obiectivele noastre sau rezoluțiile pe care ni le-am propus au început cumva cât de cât să se pună în aplicare, să se îndeplinească. O să aflăm mai multe despre acest subiect de la Andreea, care de altfel și am anunțat de această nouă zi din 17 ianuarie, de care eu nu știam, care sună chiar așa, Ditch New Year's Resolutions Day, și o să o las pe ea să ne spună mai multe. Bună seara, Andreea! Bună seara! Ce faci? Bine, cu energie și cu voie bună astăzi. Da, pentru că iată, discutăm avem aici un subiect foarte interesant și mai ales, după cum spuneam, cred că ne-am regăsit foarte mulți dintre noi, pentru că nu e așa, atunci când vine vorba de rezoluții, de obiective pentru noul an, cu toții suntem foarte dornici să scriem și să notăm cât mai multe la începutul lunii. La începutul lunii, unii își fac rezoluțiile undeva la sfârșitul anului, foarte entuziasmați și dornici să pună foarte multe lucruri mărețe pe listă. Ai zis foarte, foarte bine. Însă se trezesc undeva pe la mijlocul lunii sau pe la sfârșitul lunii că lucrurile respective nu mai au sens, nu mai au importanță pentru ei și le abandonează. De acolo vine și această zi a ruperii rezoluțiilor, care este de fapt mâine, 17 ianuarie. Cumva ne pregătim de azi pentru mâine. Ne pregătim de astăzi pentru mâine, da, ne facem temele ce punem în noua listă, pentru că dacă o rupem, e clar că trebuie să punem ceva acolo. Deci mâine, să înțeleg mai exact, ar fi confirmarea ruperii rezoluțiilor noastre, sau mai luăm de la capăt toate rezoluțiile pe care le-am scris, notat și vedem care sunt fezabile și care nu? E foarte bună și strategia ta. Uite, ziua asta a apărut mai degrabă așa dintr-o joacă, însă s-a dovedit a fi foarte reală și a venit cumva oficială ziua de a rupe rezoluțiile și în spate sunt și niște studii. Uite, 64, cam așa, la sută din oamenii care au fost intervievați au renunțat la rezoluțiile lor, la obiectivele lor undeva pe la mijlocul acestei luni. E trist, nu? Trist și real, pentru că, să fiu sinceră, și eu m-am gândit că începând de luna aceasta o să merg mai des la sală, dar n-am fost niciodată. O singură dată am ieșit la alergat și am și răcit după. A fost așa. Da, și sunt foarte puțini, cam 8%, 10% cei care reușesc să-și atingă rezoluțiile la sfârșitul anului. Și motivul pentru care nu se întâmplă asta, o să-l discutăm în seara asta, sau motivele pentru care nu se întâmplă atingerea obiectivelor noastre, o să o discutăm în seara asta. Tu te-ai gândit ce rezoluții ți-ai pus și sunt cât de cât fezabile pentru anul acesta? Uite, crezi că eu mi-am pus rezoluțiile acum o săptămână? Deci nu mi le-am pus la sfârșit de an, nu mi le-am pus la început de an. De altfel, începutul de an pentru unii e considerat undeva prin martie. Și în lista respectivă am încercat să iau în calcul un pic lucrurile altfel. Deci, dacă până acum puneam obiective, ce am de atins, de data asta am zis ok, lista de decizii. Ce decizii au, ce asumări am de luat în calcul anul ăsta. Deci n-a fost despre obiective, ci despre decizii. La tine a fost despre decizii. La mine a fost despre decizii, iată, da. Un coleg îmi povestea și spunea că tot ceea ce și-a propus cu soția în decembrie, toate rezoluțiile, tot ceea ce au discutat, astea s-au schimbat. În sensul în care au reorganizat totul, altă strategie, toate cele. Deci se pare că chiar e ceva cu zilele acestea în care te gândești, oare la sfârșitul lunii decembrie, începutul lunii ianuarie, chiar cumpăna dintre ani, ce mi-am propus atunci, chiar așa să fie, sau ne-am lăsat prinși cu toții de, artificii, îți vine să scrii, voi cuceri munții, mă voi duce, casă nouă, mașină, fiecare ce vrea.
Deci dacă stăm să ne gândim puțin pe lista noastră, cei care ne-am făcut liste, probabil că o să începem să tăiem, știi? Asta nu prea Dacă au făcut-o deja de la Dacă- începutul lunii, e mare lucru. Deci avem cei care și-au schimbat, cei care și-au continuat ce au început anul trecut, cei care și-au făcut rezoluții, și asta eu o să zic, dar n-am scris, adică mental m-am gândit, vreau asta, și deocamdată îmi par fezabile, deocamdată, că sunt puține și nu sunt tare nu știu ce. Colegul meu încă se gândește, cred că ce am făcut eu la începutul anului? Mi-a pus o rezoluție, nu? Deci, Ok. ce spune asta despre... Și știu că ai făcut și tu niște cercetări așa, Da, nu? am făcut niște cercetări astăzi, mi-am petrecut câteva ore bune să intervievez oamenii și am zis să fie astăzi pentru că mâine este această zi și să fie în apropiere. Și a fost foarte interesant, o experiență un pic stânjenitoare pe alocuri, dar a fost interesant în primul rând pentru că mi-am dat seama că oamenii nu și-au făcut liste de rezoluții. Peste 50% din cei pe care i-am întrebat nu și-au făcut liste de rezoluții. E interesant. Nici măcar mental? Adică nimic? Răspunsul a fost că nu și-au făcut. Unii poate nici măcar nu știu ce sunt alea rezoluții, dar am reformulat, obiective. Și nu și-au pregătit. Ne uităm și noi la material și după Da. aia îl dezbatem, ce zici? Ok, Hai că sunt și super. eu curioasă să aflu, eu am așteptat, am vrut să-l văd aici alături de tine. Andreea deja este și reporterul alături de tine, realizează materiale și ne bucurăm tare mult. Nouă ne plac mult aici sondaje, statistici, să stăm de vorbă cu oamenii, mi se pare foarte tare și abia aștept să văd ceea ce ai făcut. Așadar urmărim materialul și mai apoi revenim în platou. Dacă ai ști că mâine este ziua ruperii rezoluțiilor, ce ai tăiat din lista ta? Să fiu în formă la fel cum eram în anii trecuți. Și în ce fel ar ușura asta existența ta? Probabil că nu ar fi la fel presiunea de a merge la sală de atâtea ori pe săptămână. Poate tot aș merge la sală, dar fără să mă simt vinovată, că nu fac exact cum spune pe listă. Ce ai pune în schimb? Să mă focusez mai mult pe a mă dezvolta psihic decât fizic. Bună și iartă-mă că te-am întrerupt din antrenament. De mâine este ziua ruperii rezoluțiilor și dacă ar fi să rupe această listă, ce ai rupe din ea? Sincer, pe anul ăsta n-aș rupe absolut nicio rezoluție, pentru că simt că dacă anii trecuți au fost așa mai mult ca un setup pentru rezoluții și pentru obiective adevărate și autentice în viață, ăsta este anul când sunt foarte aliniat cu obiectivele și cu valorile mele autentice. Adică e primul an când simt că pentru afacerea mea chiar muncesc din suflet, că am niște obiective, cum să spun, chiar reale și la care muncesc din toată inima. Adică și dacă anii trecuți am învățat despre mine și despre valorile mele, acum, cum să zic, mă duc așa, direct all in. N-aș renunța anul ăsta la absolut nimic. Adică iau tot ce e pe masă anul ăsta. Ok, felicitări! Mulțumesc! Am revenit în platou, dragii mei, și să știi că ai talente acolo. Nu știu dacă știai, dar chiar ai fi un reporter foarte bun. Mi-a plăcut legătura pe care ai făcut-o și cum l-ai filmat înainte pe tipul care, știi, făcea acolo box și după aia scuze că te întrerup, hai să... Foarte tare. Erau la antrenament. Uite, și domnișoara de mai devreme, că nu știu așa, tot la fel a spus că își dorește mai mult să se concentreze pe creșterea emoțională, psihică și așa decât pe cea fizică. Da. Și dacă stau bine să mă gândesc, chiar cred că 30% din persoanele cu care am discutat, că în rest cu alții n-am avut timp să așa să văd, la fel mi-au spus. E foarte interesant că ne dorim cumva 2025 să fie un an mai bun din punct de vedere emoțional, psihic și mental. Asta am observat și eu și uite, și în realitatea mea am luat decizia cumva să renunț la lucrurile care sunt în plus și să mă apropii mai mult de mine și de cei dragi. Și, într-adevăr, și eu am observat printre cei apropiați obiective de acest tip, de apropiere, de, nu știu, pace interioară. E foarte interesant. Nu știu care o fi energia acestui an. Ce zic
rezoluțiile despre noi. Știi, mă gândesc la ceea ce ne propunem noi pentru anul acesta. Ce zice acest lucru ceva despre noi, despre starea în care suntem, despre, eu știu, situația în care suntem? Cu siguranță. Și uite, majoritatea își pun pe listă foarte multe rezoluții generale legate de relații, legate de bani, de călătorit. Și sunt acele rezoluții sau acele obiective pe care cumva le preiau din exterior. Fie de la modele, și uite de asta atunci când ei și le fac pe la sfârșitul anului, când social media este plin de reels-uri cu ce am realizat și ce mi-aș dori, te lași un pic influențat de realitatea respectivă și tinzi să fii foarte generos cu lista ta, dar fără să o verifici și fără să vezi dacă este aplicabil și pentru viața ta. Adică nu e personalizată. Nu este categorie personalizată și ăsta este unul din motivele principale pentru care oamenii pe la mijlocul lunii uită de ele. Uită efectiv de existența lor. Și cred că dacă aș fi insistat un pic în întrebările, în interviul de astăzi, probabil că nu și-ar fi amintit. Cred că unul din ei încă nu a apărut, stătea și se gândea, asta e că nu mai știu ce mi-am pus. Asta deja spune ceva legat de întrebarea ta. Asta spune ceva despre rezoluțiile tale. Sunt ale tale? Că dacă sunt ale tale și le-ai trecut prin filtrele tale, cu siguranță nu vei uita și vei ști. Plus că atunci când ți le notezi, că uite, spuneai că tu nu ți le-ai notat, asta te face să fii un pic mai asumat și mai responsabil. Da, mai ales că și mintea percepe altfel în momentul în care scrii. Știm foarte bine că ne ajută cumva să integrăm mult mai bine informația. Plus că implică mult mai multe simțuri. Da? Da? Avem și cel kinestezic, și memorăm mult mai ușor informația, dar tot ceea ce cred este de fapt că devenim un pic mai responsabili și mai asumați de ceea ce am scris acolo. Deci ideal ar fi să ne facem aceste liste și dacă le-am făcut la începutul anului sau la sfârșitul anului, să ne uităm un pic acum peste ele, dacă ne mai amintim pe unde am pus lista, să ne uităm un pic peste ele și să le verificăm dacă aceste rezoluții sunt cu adevărat ale noastre. Și aș începe cu valorile personale. De aici aș începe crearea acestor rezoluții, acestor obiective. Dăm câteva exemple. Mi-am pus, spre exemplu, să merg mai mult la sală. Uite, m-aș putea uita în garderoba mea cât de mult am investit în ultima perioadă în, nu știu, echipamentul de sală, în Adidas, aș putea să investesc doar de dragul de a fi fancy, că trebuie să arăt într-un fel la sală, dar cât de mult mi-am pus energia în asta, le-am folosit sau mi-am dat interesul, nu știu, asta mi-a venit acum. Dar cum ai putea să faci această verificare? Înainte de a-ți pregăti lista, și uite că putem să o facem acum, e important să luăm cumva ariile vieții, mai multe arii ale vieții. Și putem face exercițiul roata vieții. Nu știu, dacă ți-e familiar, e folosit foarte mult și în zona asta de management și în mai multe tipuri de evaluări financiare. Sunt acele arii ale vieții, că e vorba de sănătate, că e vorba de stare emoțională, despre bani, despre relația de cuplu, familie, relația cu copilul, zona asta a productivității, a carierei și așa mai departe. Fiecare poate pune în acea roată ceea ce consideră că e important pentru el. Și aș lua în calcul această roată a vieții și aș construi minim 3 obiective pentru fiecare arie. Spre exemplu, pentru sănătate. Ce îmi doresc? Ce e important pentru mine? Că pentru unii sănătatea poate să fie mai mult zona asta, nu știu, emoțională, psihică. Pentru alții poate să fie cea fizică, depinde de provocările pe care le au. Și aș pune 3 obiective. Pentru relația de cuplu, pentru zona asta de carieră. Și pentru fiecare arie aș stabili niște valori. Ce e important pentru mine atunci când mă gândesc la carieră? Pentru că valorile pe care le avem în zona carierei sunt complet diferite de valorile pe care le avem când ne gândim la sănătate sau când ne gândim la familie. Sunt lucruri complet diferite. Și odată ce facem această listă de valori, e important să o și ierarhizăm. Eu fac un exercițiu... În ordinea importanței. Exact. Eu fac un exercițiu foarte important cu clienții mei mai în toate sesiunile și mi-am dat seama că e cumva relevant această ierarhizare a valorilor. Practic, îi susțin să treacă cât mai multe valori
de cele mai multe ori, din ce am observat, pentru că am făcut-o de foarte multe ori, oamenii trec acele lucruri așa care apar prima dată în minte. Dar cele mai importante sunt cele de la fundul sacului. Și le trecem și, pe urmă, le comparăm între ele. Dacă, spre exemplu, zicem în zona de sănătate, pentru mine ar fi importantă autonomia, ar fi importantă, nu știu, libertatea de mișcare. Iau și le compar un pic între ele. Dacă aș avea autonomie, însă nu aș avea libertate de mișcare, cred că de fapt sunt sinonime, nu știu, puteam să vin cu alte valori, sunt ok. Și atunci, comparându-se toate între ele, au și posibilitatea să vadă conflictul dintre valori. Pentru că de cele mai multe ori am observat că sunt valori care se mănâncă. Se mănâncă între ele, da, sau sunt de aceeași importanță. Și ăsta este unul din motivele pentru care de multe ori nu ne putem îndeplini obiectivele. Pentru că avem niște conflicte de valori. Cred că pot să dau un exemplu un pic mai relevant legat de zona de carieră. Îmi doresc să fiu freelancer, că acum toată lumea vrea să fie freelancer, vrea să fie independent, însă am și familie. Și e important să oferi siguranță familiei. Și acolo apare un conflict. Păi, da, siguranța zilei de mâine cu acela nu ți-o oferă freelancing-ul. Nu prea ai cum. Nu ți-o va oferi niciodată. Și de cele mai multe ori oamenii vor stagna. Nu vor atinge obiectivul, rămâne acolo, pus pe listă, foarte interesant, sună bine, poate într-o zi o să-l fac. Și aici ar fi valabil la cei oameni care își cară rezoluțiile sau obiectivele de pe un an pe altul. Nu știu ce coleg spunea că face asta. A zis un coleg, da, dar probabil că sau și le continuă. Și le continuă, e altceva, dar dacă le transferi și vezi că cumva anul trecut nu s-au întâmplat, poate ar fi bine să-ți pui o întrebare acolo și să vezi dacă chiar sunt cu adevărat importante pentru tine. Dacă n-ai făcut nimic până acum pentru ele, sunt relevante, sunt ceea ce contează, sunt aliniate cu valorile tale? Sau poate că o altă întrebare, mă gândesc că ar fi de ce mi-e frică, de ce mi-e teamă să încep să construiesc la valoarea aceasta, să încep să fac ceva în privința aceasta? Unii sunt foarte buni, se sabotează foarte bine și apare atunci frica respectivă, au un obiectiv poate destul de mare, poate să fie aliniat cu ceea ce sunt ei în esență, cu identitatea lor, dar pentru că nu își dau permisiunea să-și atingă obiectivul, că aici iarăși e foarte interesant, uneori nu ne dăm permisiunea. Nu considerăm că merităm, nu considerăm că ni se dă voie, nu considerăm că putem să facem lucrul respectiv. Lucrurile sunt foarte complexe, cred că dacă aș putea să vorbesc până mâine despre asta. Da, pentru că deși poate verbal spunem cu totul altceva. Eu merit, eu vreau, îmi doresc, dar acțiunile noastre arată opusul. Exact. Da, iată câteva lucruri foarte importante la care să medităm și să ne gândim, să vedem cam ce se întâmplă în acest spectru, pentru că, da, sunt lucruri pe care le amânăm de la an la an și ne trezim peste 10 ani, încă amânând, poate acel obiectiv, acea rezoluție, o transferăm pe altă foaie, pe o foaie mai albă, mai nouă, să zicem așa. Mai nouă, da. Uneori, să știi că ne-ar ajuta să fim conștienți că putem să avem și suport și susținere din exterior. Și poate n-ar fi cazul în contextul ăsta cu banii, dar sunt alte contexte în care am vrea, nu știu, să facem un proiect anume și nu ținem cont de cine ar putea să ne susțină din exterior. Și poate acei oameni ar fi dispuși să facă asta, le-ar face plăcere și ar fi chiar și un câștig și pentru ei. Deci uneori ne-ar ajuta să ținem cont și de resursele din exterior. Da, păi uite și legat, de exemplu, și de obiectivul acesta financiar, să zic, l-am dat că cred că e cel mai comun. Cred că toată lumea, toată lumea își zice cineva, nu vreau bani, știi? Cred că și atunci când vorbim de partea aceasta, dacă am avea ochii mai deschiși, am vedea poate oamenii în jurul nostru care își doresc din toată inima să colaboreze cu noi și ne-ar putea ajuta în obținerea obiectivului nostru, în îndeplinirea lui, prin asociere. Ok, eu am nevoie, poate, nu știu, de anumite X servicii, de măturat, de făcut curat prin casă, dau un exemplu, tu ai nevoie de număr X de lucru de ore și uite așa reușesc eu să te ajut pe tine, tu pe mine. Nu știu, așa m-am gândit acum că ar fi.
Ok. Din categoria de relevanță, de cât de important e pentru tine, eu aici aș implica un pic și costurile pe care le-am putea avea. Dacă ai atinge suma respectivă și ai face lucrurile așa cum ai spus tu că le faci, că poate mai strâng un pic cureaua, poate mai economisesc, care sunt costurile pe care le poți avea tu, dar și cei dragi? Uite, întrebare Pentru foarte că de bună. multe Mai ori nu puțin ne gândim. timp, nu? Adică, da, ce consecințe vin la pachet? Exact. Mai puțin timp personal, poate mai puțin timp cu familia, posibil mai puține ieșiri, poate în afara orașului, în oraș, adică trebuie să le iei în calcul și să știi, e anul de sacrificiu sau nu. Eu așa îi spun, unui an în care poate decizi să te concentrezi mai mult pe ceva anume. Ok, dacă te concentrezi pe X, e clar că ceva devine, nu știu, un sacrificiu. E anul de sacrificiu pentru acel lucru? Doar că oamenii nu iau în calcul costurile, nu iau în calcul sacrificiile pe care trebuie să le facă și neluându-le în calcul apar în momentul ăla de conflict. Ups, stai așa că apare asta și parcă nu mai sunt dispus să fac asta. De exemplu, vreau să economisez bani și eu obișnuiesc să mă duc în fiecare dimineață și să-mi iau cafea de la X magazin, unde știm că este cea mai bună și unde ne întâlnim și cu colegii. Dar dacă eu încep să economisez bani, s-ar putea să-mi tai un pic și din porția întâlnirii cu prietenii și s-ar putea să mă coste. Și fără să fiu conștient, nu mai fac lucrul respectiv pentru că pentru mine e important să mă întâlnesc cu prietenii. E o valoare importantă. Da, să știi că, iată, aici ai punctat ceva chiar care cred că se întâmplă deseori, știi? În momentul în care vrem să economisim, dar nu vrem să renunțăm nici la. Exact. Și ce facem atunci? Păi, odată ce ne-am definit valorile, știi că povesteam în prima parte a emisiunii că e foarte important să începem cu valorile. Odată ce ne sunt foarte clare valorile și ierarhia lor, în momentul în care ne construim un obiectiv, putem să bifăm un pic și în ce măsură încalcă sau atinge o anumită valoare. Pentru că o valoare o putem... De fapt, ce înseamnă o valoare? Ce e important pentru noi? Și cum poți să-ți dai seama de ce ar putea fi important e sensibilitatea pe care o ai în momentul în care atingi lucrul respectiv, dacă îți dă o stare de, nu știu, de bucurie, de încredere sau atunci când cineva încalcă valoarea respectivă. Cum te simți? Te simți furios? Te simți, nu știu, pentru mine libertatea este o valoare. Dacă cineva îmi încalcă libertatea, De ferească Dumnezeu! ăsta este un mod prin care poți să-ți dai seama că acolo e o valoare importantă pentru tine. Uite, aici ai punctat ceva tare important. Nu m-am gândit la asta, dar cred că avem cu toții anumite momente când simțim efectiv că, iată, crește pulsul. Ce mi-ai făcut tu mie și aceea, de fapt, înseamnă că e o valoare încălcată. Exact. Foarte importantă de fapt, pentru o valoare noi. acolo. Da. Pentru că noi tindem să ne uităm la valori doar din prisma lucrurilor pozitive, dar nu ne gândim și la lucrurile negative, la momentele când sunt încălcate acele valori. Și cred că e un reper mult mai valoros și mult mai ușor de observat. Dacă ești destul de conștient de tine și te observi, uite, un alt lucru pot să-ți dau din realitatea mea, am o problemă cu autoritatea, mai ales cu autoritatea feminină. Adică o femeie care ți-ar dicta? Care își impune autoritatea fără a fi justificată. Adică Da. eu, în general, am o problemă cu autoritatea în sine, nu doar din partea femeilor. Da, Exact. Dar, uite, foarte important, de multe ori, chiar și în discuțiile cu partenerii în zona asta de business, descoper că pentru mine e important să am autoritate. Site-ul meu să aibă autoritate, profesionalismul care în spate, iarăși, are în spate o formă de autoritate. Deci, autoritatea pentru mine este o valoare importantă. Și vezi, poate fi privită și din punctul ăsta de vedere că vrei să performezi, că vrei să fii, între ghilimele, autoritar, să te impui în ideea de a performa, dar și atunci când cineva vine și își impune autoritatea cu forța,
fără să consider că, nu știu, ar merita lucrul respectiv, ar putea să te înfurie. Bine, acolo vorbim și de încălcarea liberului arbitru și de anumite principii și de... Nu toată lumea reacționează la fel. Nu, sunt unii care nu au niciun fel de problemă, poate să le Pot vorbești manipula mai... situația respectivă, adică da. nu se înfurie și, nu știu, pot manipula. Da. Pentru ei lucrul respectiv nu e neapărat foarte important. Da, li se pare destul de ușor poate să zâmbească, nu, trebuie să vorbești așa cu mine, hei, și au trecut peste. Da, se pare că tu ești ca mine, așa, acum ce vorbești aici, ce să te manipulezi, să te stai așa, Că te ce pun eu ai la zis, punct. stai să vedem. Nu, dar da, sunt într-adevăr, iată, niște valori importante cu care nu negociem. Și toți ar trebui să le identificăm. Să ne identificăm valorile. Ăsta e cel mai important lucru înainte de a ne seta obiective, înainte de a ne face planul, înainte de a acționa. Și uite, foarte, foarte important, că nici nu-mi dau seama ce timp mai avem. Oamenii își fac 7 minute. 7 minute, Da. Doamne, aș fi vrut o groază să mai spun. Oamenii își fac și acel vision board. Și pun foarte multe lucruri frumoase, mașini de lux, vacanțe, nu știu pe unde. Și acel vision board, acele imagini nu sunt realizabile. Și se trezesc mai târziu că nu și-au îndeplinit acele obiective. De ce? Pentru că pun lucruri mult prea mari și nu iau în calcul acțiunile pe care trebuie să le facă. Și uite, s-a făcut un studiu pe studenți și i-au pus cumva să vizualizeze că unii vizualizează că iau examenul și alții se vizualizează studiind. Ghici care au fost cei care au luat într-adevăr examenul. Cei care s-au vizualizat studiind, că trebuie să și faci ceva. Exact. De multe ori nu luăm în calcul pașii pe care trebuie să-i punem pe listă. Și inclusiv la acel vision board aș pune mai degrabă imagini dacă, nu știu, vreau să fiu mai sănătos, vreau să am pătrățele, nu pun imaginea cu pătrățele respective, ci mai degrabă cu mine fiind la sală. Dacă vreau să mănânc mai sănătos, nu pun o imagine, nu știu, cu mine având o anumită formă, o anumită înfățișare, ci poate mai degrabă lucrând la asta, mâncând un măr sau... Avem nevoie să punem pașii de acțiune, pentru că în momentul în care facem asta, ajutăm creierul să fie mai motivat. Deci niște acțiuni concrete. Niște acțiuni concrete, da. Și inclusiv în lista acelor obiective, e important să disecăm obiectivele și să luăm pașii de acțiune. Ok, am făcut, știm ce vrem, cunoaștem direcția, care sunt pașii, ce trebuie să facem. Pentru că în momentul în care îți iei în calcul toți pașii, șansele să eșuezi sunt mult mai mici. Pentru că ai luat în calcul costurile, ai luat în calcul acele conflicte de valori și, da, e important să ne alocăm timp. Nu putem să facem asta așa doar visând, pentru mine e important să fac asta. Eu aș lua în calcul poate chiar un însățitor, cineva care să te ajute, să-ți pună întrebări, să fie un ghid pentru tine și să reflecte, să fie o oglindă, să te ajute să vezi mult mai realist lista respectivă și să te ajute să te confrunți așa un pic cu ea și să te challenge-uiască un pic. Uite, eu fac asta, am făcut la sfârșitul anului și mi s-a părut foarte, foarte interesant ce a ieșit. În momentul în care am făcut curățenie și am scos de pe listă obiectivele sociale, acele obiective preluate, am avut câțiva clienți care n-au mai știut ce să mai treacă pe listă. Au fost blocați, jur. Deci și acum ce? Și acum ce pun? Da. Și am început să plângă. Și ăla a fost un moment în care a conștientizat că e foarte departe de el și că nu se cunoaște deloc. Și că până acum a făcut lucruri doar pentru ceilalți, doar ca să fie acceptat și mai puțin acele lucruri care contează pentru el. Și vine cineva în viața ta, face curaj și te trezești că, ups, ce mai pun aici? Și nu mai poți să mai pui același lucru, că ți-ai dat seama, ești conștient că nu o să le atingi. Nu o să citești 30 de cărți dacă n-ai niciun impact, știind că sunt niște fake-uri. Da, da. Dar acel moment de pauză, acel moment de, nu știu, de plâns, de respiro e foarte valoros. Poate nu știi imediat ce să pui după, dar cu siguranță te vei întoarce spre tine și ușor, ușor vei reuși să găsești, odată la ceva timp, lucruri care să le pui pe listă. Nu o să vină de la sine, pentru că odată ce ne îndepărtăm de noi, nu ne apropiem așa dintr-o dată. E important să ne alocăm timp.
Da. Deci avem multă treabă și acum ar fi momentul potrivit. Chiar mă gândeam, iată, apropo de vision board, stai să văd dacă să deschid subiectul. Mai avem 2 minute jumate, îl deschid pe repede înainte. Ok. Atât sunt curioasă. De exemplu, se recomandă câteodată, dacă vrei, nu știu, vizezi la o mașină foarte scumpă, ia-ți întâi un cauciuc, uite-te în fiecare zi la el, am dat un exemplu banal. Da. Și vei avea acea mașină. Crezi în asta? Adică, În vizualizare, în manifestare? Da. Nu. Ok. Deci nu vreau o casă, îmi iau o cărămidă și mă uit zilnic la ea și zic, prima cărămidă de la casa mea. Care sunt acțiunile pe care le fac? Mă uit la cărămidă. Nu e suficient. Nu e. Nu. Trebuie să iei în calcul acțiunile pe care trebuie să le faci. Și, uite, ca să-ți fie foarte ușor, de multe ori e important să pui obiective mici. Mulți își pun, nu știu, imagini cu casa respectivă. Poate, în primă fază, ai putea să-ți pui niște imagini sau să-ți construiești niște obiective un picuț mai mici care să te apropie, să te ajute să te apropii de obiectivul mare. Mâncăm un elefant bucată cu bucată. Nu îl luăm și îl înghițim așa dintr-o dată. Uite, iarăși foarte important și încerc acum să să bag toate informațiile astea 2 minute care ne-au rămas, să împerechem obiectivele. Adică în momentul în care avem deja o acțiune pe care o facem, spre exemplu, nu știu, mergem și ducem copilul la școală și asociem acelui obiectiv un alt obiectiv pe care vrem să-l îndeplinim. Să facem sport. Mergem pe jos, să mai mergem cu Mergem pe mașina. jos, exact. Da. Și atunci am creat o ancoră. Sau vrem să mâncăm mai sănătos. De fiecare dată, uite, și asta a fost din realitatea mea, și de fiecare dată când veneam de la job, aveam un măr și îl mâncam la întoarcere pe drum. Sau de fiecare dată când mergeam la job cu mașina, cu transportul în comun, citeam. Alea sunt ancore. Și vezi, am asociat unei acțiuni deja existente un alt obiectiv. Și asta ne ajută să îndeplinim mult mai ușor. Important să nu mai visăm atât de mare, să tranșăm un pic obiectivele în acțiuni mult mai concrete, mult mai palpabile și să luăm în calcul și resursele din exterior și costurile pe care le avem. Pentru că în acel smarter EU înseamnă ecologic. Cât de ecologic este pentru mine și pentru ceilalți atingerea obiectivului. Că dacă vreau să fac 1.000.000 de euro, s-ar putea să nu fie neapărat ecologic pentru ceilalți. Și mă voi opri. Și iarăși foarte important, revizuibil. Noi nu ne revizuim obiectivele. Spre exemplu, ai putea să faci asta la mijlocul anului, te uiți un pic pe listă și vezi ce ai reușit să îndeplinești. Dacă unele din ele nici măcar n-au fost atinse, înseamnă că acolo nu e o valoare importantă pentru tine. Poți să o tai, dă-ți voie să o tai. Și e să pui focusul și acțiunea acolo unde e cu adevărat o valoare și unde ești aliniat. Mulțumim tare mult, Andreea, pentru prezență și pentru informații.